Salutare! Sunt dr. Roxana Voica, medic specialist gastroenterolog și astăzi o să vorbim despre microbiom. O să vorbim despre un produs de la VitaVea, ultrabiotic echilibru. Evident, expert în microbiom. Vorbim despre echilibru microbiomului în realitate. Acest produs are în compoziție mai mulți lactobacilli și bifidobacterium. Ei bine, Lactobacillus plantarum, Lactobacillus rhamnosus, foarte importanți și foarte studiați. Ce fac acești bacili, ca să zic așa, aceste probiotice, pentru că este un probiotic? Probioticele sunt bacterii vii pe care noi le înghițim tocmai pentru a echilibra, îi spune și numele suplimentului echilibru, pentru a echilibra acest microbiom. Adesea îl luăm atunci când avem diverse probleme, de la sindrom de intestin iritabil, unde ne balonăm pentru că există o disbioză, un dezechilibru al microbiomului, până la diverse infecții cu patogeni care ne dau balonare, care ne dau diaree, care ne dau constipație. Ei bine, un probiotic nu face doar asta și mai ales aceste componente, Lactobacillus și Bifidobacterium. Ca să înțelegem mai bine, o să vă povestesc puțin ce înseamnă microbiomul. Microbiomul, în general, cel intestinal, se găsește la nivelul intestinului gros, da? Colonul, unde sunt aproape 38 de trilioane de bacterii. O să mă întrebați atât de multe? Da, sunt foarte multe bacterii și ele toate locuiesc la nivelul intestinului gros. Peretele intestinal care împrejmuiește acest intestin, care împrejmuiește aceste bacterii, este ca o fortăreață. Trebuie să vă imaginați că are un singur strat de celule și, în general, este format din celule dispuse ca și cărămizile, una peste alta, care conțin aici ca un fel de ciment. Ei bine, ce se întâmplă aici în intestin este practic în exteriorul corpului nostru. Noi suntem un fel de covric-cogaură, dacă vreți, care face parte din exterior și nu trece prin acest ciment decât ceea ce e bun și ceea ce corpul ar trebui să primească. Ei bine, metaboliții acestor bacterii ar trebui să nu treacă și ar trebui cumva să treacă doar substanțele care sunt nutritive, care sunt produse de aceste probiotice, se numesc acizi grași cu lanț scurt sau butirat. Cu siguranță ați auzit de butirat. Butiratul trece această barieră și în general merge la creier, unde poate să facă neuroplasticitate, unde poate să ne dea dispoziția bună. El trece bariera hematoencefalică și ne dă bucurie, ne dă fericire, ne dă o stare de spirit bună. Mai mult decât atât, butiratul merge la sistemul imun, care este dispus de-a lungul tractului intestinal. Și ca să vă imaginați cât de bune sunt probioticele în general, imaginați-vă că 75% din sistemul dumneavoastră imun stă dispus de-a lungul tractului intestinal. Deci, practic, ce mâncați influențează în mod direct microbiomul, pentru că bacteriile se hrănesc cu mâncarea dumneavoastră sau, altfel spus, dumneavoastră, prin mâncarea pe care o consumați la o masă, hrăniți bacteriile. Atunci când luăm probiotice, în realitate, accesăm cumva mai multe funcții ale lor. Sigur, ne deranjează, simțim că suntem balonați, răcim des, poate nu dormim tocmai bine, poate că avem anxietate. Se spune că bolile, în ultima vreme, în urma cercetărilor, pleacă din intestin. Asta spunea și Hipocrate acum o vreme. Când avem o disbioză importantă și folosim un probiotic și echilibrăm acest microbiom, acest ecosistem, putem obține mai multe lucruri. Putem obține o creștere a imunității, putem obține o stare mai bună de spirit, putem obține o normalizare a sindromului metabolic de care ne-a zis medicul că, uite, ai o rezistență la insulină sau ficatul tău e gras. Ce se întâmplă este că echilibrăm mai mult decât niște bacterii, echilibrăm practic un ecosistem, echilibrăm o axă de longevitate care face o legătură cu ficatul, cu pancreasul, cu creierul, cu mușchiul. Ei bine, produsul de care vă vorbesc astăzi, ultrabiotic echilibru, ajută cumva prin componentele sale să echilibreze lucrurile, să echilibreze bacteriile. Prin tranzitul permanent, atunci când îl luați în fiecare zi, el ce face practic, transmite către creier informația că cumva lucrurile s-au echilibrat la nivel intestinal. Sigur, nu e o pastilă minune, niciun probiotic nu e o pastilă minune, însă poate ajuta în anumite simptome, în anumite sindrome, sindromul de intestin iritabil. Îl putem lua în cure scurte sau îl putem lua în cure lungi, de obicei 3 luni, cu pauză și apoi alte 3 luni.
Conține suficient de multe bacterii cât să crească sistemul imun, cât să ne dea o imunitate un pic mai crescută sau mai echilibrată mai degrabă, nu neapărat crescută, în perioadele de iarnă, atunci când răcim frecvent. Ne poate ajuta și prin compoziția Lactobacillus rhamnosus și Lactobacillus plantarum, ne ajută în general să fim mai protejați de tot ce înseamnă gastroenterocolite cu patogeni, precum Escherichia coli, precum Shigella, precum Salmonella. Ne poate ajuta în prevenirea sindromului de diarea călătorului, atunci când mergeți într-o călătorie și, în general, medicul vă recomandă un probiotic. Este un produs care, în general, e folosit poate între puseele de sindrom de intestin iritabil, tocmai pentru a menține această normalitate la nivelul ecosistemului. În menopauză, de pildă, femeilor le scade diversitatea bacteriană de la nivelul microbiomului. Ce înseamnă asta? Microbiomul, ca să fie stabil, trebuie să aibă cât mai multe specii, deci o diversitate cât mai mare. Exact ca în pădurea amazoniană, adesea când vorbesc, le spuneam pacienților mei că ne trebuie multe specii ca ecosistemul să funcționeze. În menopauză, din cauza scăderii estrogenului, evident, scade diversitatea. În general, femeile încep să se baloneze, să simtă un disconfort abdominal, cu durere abdominală, poate modificare chiar a scaunului, practic un sindrom de intestin iritabil. Acest compus, luat a la lung, pe cură de 3 luni de zile, adică într-o cură de 3 luni de zile, ne poate da echilibru pe care de altfel îl putem căuta, fără să fim foarte abuzivi cu intestinul. Pentru că vreau să înțelegeți că nu întotdeauna contează o cantitate foarte mare de specii. Contează mai degrabă și tulpinile și ne uităm la speciile pe care îl conțin. O altă idee foarte importantă ar fi că în dermatologie, de cele mai multe ori, putem să avem diverse patologii sau diverse simptome care ne duc cu gândul la o inflamație cronică. În general, intestinul este cauza unei inflamații. Atunci când vrem să ne gândim la o inflamație subcronică sau de grad jos, o numim noi, low grade inflammation, ne gândim că ceva biciuie și stimulează tot timpul sistemul imun. Ei bine, dezechilibru intestinal poate să facă asta, stimulând continuu sistemul imun, care prin această inflamație poate să meargă prin axa microbiom-piele și să modifice la nivelul feței, de pildă în acne, poate să modifice diverse ecosisteme, pentru că și la nivelul pielii avem un microbiom. O altă idee importantă este că odată ce microbiomul intestinal funcționează bine și microbiomul oral funcționează bine, printr-o concurență. Trebuie să înțelegeți că bacteriile concurează pentru spațiu între ele, astfel că atunci când eu aduc un aport de bacterii bune, precum lactobacilii și bifidobacterii din componența acestui produs, se inhibă Streptococcus salivarius, care tocmai nu e cel mai bun în componența microbiotei orale. În principiu, adesea ne gândim că ne doare ceva în acest moment. Important ar fi să ne gândim că dacă echilibrăm, practic, ecosistemul microbiomului și echilibrăm aceste axe, axa intestin-mușchi, axa intestin-creier, de fapt ne facem o poliță de asigurare pentru tot ce înseamnă bătrânețe, pentru că, de fapt, vrem să trăim nu mult, ci bine. Ani mulți și buni și funcționali, și microbiomul și echilibrul ăsta al microbiomului ne va face funcțional la bătrânețe.